Începem cu topul săptămânii. Dacă n-ați văzut vreuna din edițiile de săptămâna asta, uite ce ați ratat. Locul 8. Cu un număr nu foarte mare de membri, dar toți pasionați și activi, 4x4 Mania Forum este cea mai bună resursă de informații din domeniul .ro, dacă vrei să începi să scoți mașina de teren la plimbare prin țară. Pe lângă imagini și povestiri de la experiențele lor de prin excursii, mai poți găsi secțiuni dedicate anumitor branduri ce produc mașini de teren, unde te poți sfătui cu alți proprietari ai mașinii pe care o cauți. Locul 7. alexandrufilip.ro. Site-uri ca site-uri, dar mai ieșim și noi din când în când în lumea reală. Iar săptămâna asta, Alex Filip ne-a dus până la Râmnicu Vâlcea să ne arate noua lui mașină de raliu. Locul 6. Ca să nu neglijăm și restul populației iubitoare de cai putere, azi ne uităm și pe un site de motociclete. Ladies and gentlemen. Bikes.com se vrea a fi o enciclopedie moto și, din câte am butonat noi pe acolo, putem spune că nu-i prea departe de adevăr. Are cam tot ce te aștepta să găsești pe un site de genul ăsta, de la topuri la discuții de specialitate, dicționare și descriere ale motocicletelor. Însă dacă nu ești pasionat din start de motoare, site-ul ăsta nu o să te ajute să devii unul. Informativ, dar cam boring el așa. Locul 5. germancarblog.com și worldcarfans.com. Dacă și tu crezi că germanii le dau clasă tuturor celorlalți producători de mașini, poate te-ar interesa germancarblog.com. Aici găsești știri și păreri despre Audi, Bentley, Bugatti, Lamborghini, Volkswagen și Porsche. Și da, toate sunt mașini nemțești mai nou, pentru că în cazul în care nu știați, grupul Volkswagen le deține pe toate. Ia stai, ceva nu e în regulă aici. Adică, dacă te interesează una dintre mașinile vizate pe site, găsești informațiile dorite fără probleme. Dar iată că ne-am ambiționat și vrem să vedem toate mașinile germane. Așa că intrăm pe worldcarfans.com și ne satisfacem curiozitatea. Meniul e împărțit aici în funcție de zona de proveniență a producătorilor: americani, europeni, japonezi și germani. Ultima oară când m-am uitat eu pe o hartă, Germania parcă făcea parte din Europa. O fi trebuind și ea acum să se integreze, urmând exemplul României. Și de ce doar două continente și Japonia? Nu se produc mașini și în restul lumii? Uite, la întrebările astea nu găsim răspunsuri pe site, însă, dacă vrem detalii despre vreun model anume sau despre vreun producător de automobile, worldcarfans.com e la înălțime și oferă informații de încredere și la obiect, și poze.
Locul 4. De câteva zile încoace ne tot dăm pe site-uri auto, dar până acum niciunul din site-uri nu a fost românesc. Așa că azi începem cu un site din .ro. Din toată gama de portaluri auto din România am ales Automarket, pentru că e singurul pe care mă uit din când în când, datorită varietății conținutului. Pe lângă clasicele review-uri, foto de la showroom-uri cu mașini și fete sau fete și mașini, pe Automarket sunt o mulțime de resurse informative și de recreere. Au o secțiune cu anunțuri de vânzare-cumpărare, secțiune dedicată Formula 1, știri video și, foarte important pentru un neinițiat ca mine, dicționar auto foarte util.